Salutare tuturor și bine v-am găsit, dragilor, la un nou videoclip. Astăzi suntem în 5 august și o să hrănesc plantele. Spre exemplu, aici, în stratul acesta, am pus câteva culturi asociate cam apropiate unele de celelalte. Aici am pus roșii, aici am pus ardei, gogoșari. Rândul acesta este cu morcovi și lângă roșii am mai pus și câteva răsaduri de castraveți, partea cealaltă busuioc și flori cârciumărese pentru a crea un fel de paravan contra arsurilor solare, pentru că roșiile au fost expuse după ce le-am defoliat, bineînțeles, evident au fost expuse arsurilor solare. Deja am recoltat mare parte din roșii și acum am rămas cu ardei gogoșari, morcovii și castraveții. Intenționez să fertilizez astăzi cu un îngrășământ excelent, foarte bun, bogat în fosfor, potasiu, calciu și multe altele, și anume cu cenușa, pe care o avem la îndemână. Mai ales în faza asta de coacere și de înflorire, acum au nevoie în mod special de fosfor și de potasiu. De asemenea și morcovii au nevoie pentru a se mări în rădăcină de potasiu și evident și de fosfor. Mai mult decât atât, cenușa la morcovi mai ține deoparte musca morcovului, așadar este foarte bună și ca insecticid, nu doar ca îngrășământ natural. Sunt mai multe feluri de a folosi cenușa în grădină. Fie că o folosim sub formă de apă de cenușă, adică să punem într-un recipient o cană de 250 ml capacitate, într-o găleată cu apă de 10 litri, se amestecă și la câteva minuțele, maxim 4 ore, eu așa o folosesc. Nu o țin prea mult acolo, căci dacă o ținem prea mult devine prea tare, devine la un moment aleșie și nu e de dorit să ardem plantele noastre. Deci putem să o folosim sub formă de apă de cenușă, dar să nu lăsăm foarte mult. Dacă lăsăm foarte mult, gen mai mult de o zi, evident acea apă trebuie diluată la 1 litru soluție, 9 litri apă simplă, pentru că, așa cum am spus, dacă este prea tare, e posibil să se ardă plantele și nu e de dorit. Dar eu prefer să o folosesc așa, pur și simplu, să o arunc cam o lingură, dacă e să facem așa, ca și cantitate, cât la o plantă, e bine, aproximativ o lingură. Bineînțeles că nu o să stau acum să iau cu lingura, să arunc pur și simplu la rădăcină, aproximativ o lingură, morcovii la ochi, așa, pe rânduri, pentru că așa i-am plantat și nu stăm să cântărim. Dar, bineînțeles, cu aproximație, cam o lingură la o plantă. De asemenea, la castraveți, trebuie să identific rădăcina, e în partea asta, cam o lingură, și morcovii, pentru că și aici am pus morcovi. Incredibil cum au crescut, repet, din cauza faptului că spațiul este foarte, foarte mic, am mai spus acest lucru, am vrut și morcovi, și roșii, și gogoșori, neavând spațiu unde să-i mai pun, i-am pus în acest strat pe toți. Și mulți au spus că e exclus, nu se va face nimic, că nu e posibil să ai recolte și de roșii și de morcovi, toate la un loc. Ei bine, de la roșii am recoltat deja, am făcut sucul de roșii, mulțumesc lui Dumnezeu pentru recolte și încă mai sunt de recoltat. Deci
Am recoltat roșii. Acum, gogoșarii, bine, au crescut cei cam micuți, cei drept. Sunt de acord cu acest lucru, căci sunt cam micuți, dar în curând voi desființa roșiile, așadar voi rămâne doar cu gogoșarii și cu morcovii. Deci va fi suficient spațiu între morcovi și gogoșari și mai rămân câteva răsaduri de castraveți. Deci se desființează o cultură și se merge înainte cu altă cultură. Evident că trebuie fertilizat. Bine, noi aici, dacă trăim în zonă secetoasă, am mai spus acest lucru, este mai complicat. Cu siguranță că dacă am fi beneficiat de ploi abundente, aici aș fi avut o recoltă mult mai bogată. Așa, în forma asta, cum este în asociere cu morcovi, ardei, toate la un loc aici, sunt convinsă că aș fi avut recolte mult mai mari, mai bogate, dar eu mă mulțumesc așa cum am, sunt foarte mulțumită, ținând cont că, da, trăim în zona asta și ținând cont că mulți au desființat deja culturile pentru că s-au uscat tot în grădină și nu chiar sunt surprinsă că am avut așa mari recolte și pentru asta mulțumesc lui Dumnezeu. Am mai spus de atâtea ori, trebuie să ținem cont și de spațiul pe care îl avem și de zona în care trăim. Ori noi aici, bineînțeles, trebuie îndepărtate buruienile și dacă voi avea timp în cursul zilei de astăzi, o voi face, pentru că am foarte multe de făcut. Și buruienile astea, am mai spus, nu le risipim, le facem mulci din ele, cu cât sunt mai mari, cu atât e mai bine. Acum sunt în dubiu dacă să le mai las sau nu, ținând cont că se anunță iar o perioadă secetoasă, dar pentru că buruienile astea mi-au salvat roșiile de la arșiță, nu am avut timp să le smulg la timp și roșiile care au fost mai joase au fost protejate de buruieni. Dar acum, ținând cont că am recoltat de jos cam tot, singura protecție ar fi la ardei. Dacă le-aș lăsa să crească mai mari, să-mi protejeze ardei. Toate astea trebuie să ținem cont și de faptul că buruienile consumă din nutrienți și din apa care și așa este puțină. Eu am udat aseară, târziu, și de asta pământul este umed acum. Tocmai de aceea trebuie să menționez și acest aspect. Nu se fertilizează cu cenușă pe arșiță când pământul este uscat, pentru că în momentul în care udăm ar putea să facem mai rău plantelor. Deci trebuie pământul să fie cumva saturat, plantele de fapt saturate de apă când fertilizăm cu cenușă și apoi putem iarăși să venim și să udăm astfel încât să se scurgă nutrienții la rădăcină. În caz contrar, dacă plantele sunt însetate, nu e de dorit să aruncăm cenușă la rădăcină. Și cam astea sunt planurile, dragilor, pe ziua de astăzi, de fertilizat absolut tot ce mai am prin grădină și de asemenea cu cenușă de fertilizat și tot ce mai am prin seră. Nu se exagerează cu cenușa. Se fertilizează maxim de 3 ori într-un sezon agricol ca oricare alt îngrășământ. Aici, în cazul ăsta, este a doua oară când fertilizăm cu cenușă și o să mai fertilizăm peste vreo 2 săptămâni, iarăși în toată grădina, inclusiv sera. Este de asemenea foarte important să cunoaștem pH-ul solului, care poate fi acid, neutru sau alcalin. Ei bine, v-am mai spus și în alte videoclipuri cum anume putem să facem această testare. Dacă nu ați văzut, o să reamintesc rapid. Se ia o mostră de pământ, se amestecă cu apă și se introduce niște
benzi speciale de turnesol, se numesc indicatoare pH. Se ia banda, se introduce, se lasă 5-10 secunde, scrie și pe instrucțiuni. Se scoate banda și se compară cu acele culori care sunt pe hârtie și în funcție de culoarea care iese, ne putem da seama dacă este prea alcalin, dacă este prea acid, dacă este neutru, dacă este slab alcalin sau slab acid. Sunt numerătate de la 1 la 14. Dacă avem 1, este foarte, foarte acid, dar nu s-a întâmplat niciodată să identific această valoare 1, și numărul 14 reprezentând foarte, foarte alcalin. Cenușa este alcalină și dacă noi avem un sol alcalin, nu este bine să folosim. Am ridicat pH-ul solului. Deci, cenușa se folosește în solurile acide sau, dacă nu, chiar slab acide. Neutre uneori în funcție de culturile pe care noi le... Pentru că majoritatea culturilor preferă un pH situat între 6, 5,5 sunt unele, precum căpșunile, dar roșiile, spre exemplu, preferă un pH 6,5. Deci slab acid, pentru că neutru este 7. Deci dacă folosim cenușa într-un sol neutru, nu este o problemă atât de mare. Problema este să nu folosim cenușa într-un sol mai ridicat de 7, cum ar fi un 8, un 9. Sau dacă folosim cenușa într-un sol acid, asta ajută să mai ridice. Dacă este prea acid, dacă este un 5, cenușa mai fiind alcalină mai ridică un pic, ceea ce este bine, pentru că un 5 este prea acid. Deci este important să știți, să-și cunoaștem cu toți aceste lucruri în momentul în care folosim cenușa, sau dacă totuși avem un sol neutru, un 7, și folosim cenușa pentru că nu avem alt îngrășământ la dispoziție, este important să venim apoi cu o soluție mai acidă, cum ar fi oțetul în amestec cu apă, și aici se folosește în funcție de cât vrem noi să mai scădem pH-ul solului. În general 10 ml la 1 litru de apă, câteodată 20 de ml, cum ar fi afinii și așa mai departe, culturile care preferă un sol mai acid, un 5,5. Deci asta trebuie noi, fiecare în parte, să ni le măsurăm, să știm cum stăm cu solul și cu pH-ul. Eu aici, cum putem să mai recunoaștem pH-ul solului, este important. Acolo unde crește păpădia, trebuie să știm că avem un sol slab acid. Deci, potrivit pentru roșii, pentru căpșuni și pentru majoritatea culturilor. Dacă noi avem păpădie, o identificăm în grădină, atunci putem să folosim cenușa fără nicio problemă. Dacă nu avem hârtie de turnesol, să măsurăm pH-ul. Dacă nu avem oțet, bine, oțetul oricine l-are în casă. Cum facem măsurătoarea, cum testăm solul, pH-ul solului cu oțet? Luăm o mostră de pământ, o punem într-un recipient, într-un bol, într-o cană, în ceva. Apoi turnăm oțet peste acea mostră de pământ. Dacă se întâmplă să facă reacția, adică se umflă, se creează acele bule, atunci trebuie să știm că pH-ul solului este alcalin. Avem un sol cu un pH ridicat. Cu cât reacția este mai efervescentă, cu atât solul nostru este mai alcalin, adică este un 8, 9, și cu cât este mai slăbuță, cu atât înseamnă că solul este mai slab alcalin, să zicem un 7,5, maxim 8. Dacă nu are loc nicio reacție, nu se umflă, înseamnă că solul nostru este acid. Dacă are loc o reacție ușoară, așa, este slab alcalin. Asta este varianta bubească, ca să zic așa. Dacă nu avem indicator pH, acele benzi speciale, măsurăm cu oțetul. Și așa ne putem da seama
dacă este sau nu. Și pentru o verificare suplimentară putem să măsurăm cu bicarbonatul în același fel. Punem bicarbonat, amestecăm cu apă, apoi soluția o punem în sol și dacă are loc reacția înseamnă că solul nostru este acid. Pentru că are loc reacția între baza fiind bicarbonatul și oțetul fiind acidul. Cam atât, dragilor, am zis să fac și aceste mențiuni pentru că ele sunt foarte importante. Trebuie să știm, în primul rând, ce nevoie au plantele, ce pH, este foarte important, dar trebuie să știm și valoarea solului nostru, valoarea pH-ului și asta trebuie să o verificăm în fiecare an, pentru că se schimbă de la un an la altul, asta în funcție de ce adăugăm în el. Dacă adăugăm gunoi de grajd, gunoiul scade pH-ul solului, deci îl face mai acid. Dacă adăugăm cenușă, ridică pH-ul solului, îl face mai alcalin. Maceratele de asemenea mai scad din pH și tot așa. Trebuie să știm să verificăm cât mai des ce pH avem noi în grădină, în seră și așa mai departe, ca să știm cum intervenim. Bun, cam atât, dragilor, pentru astăzi. Am zis să fac și aceste mențiuni, pentru că ele sunt foarte importante. Mulțumesc pentru atenție, toate cele bune vă doresc. La revedere!